Bun găsit, dragilor! Astăzi vă invit la chiftele de cartofi cu sos de iaurt. Pentru rețeta noastră vom avea nevoie de 500 de grame de cartofi, 2 linguri de amidon, 2 ouă, jumătate de legătură de mărar sau mărar uscat, cum am folosit eu, sare, ulei, 250 de grame de iaurt, 2-3 căței de usturoi pisat și din nou mărar pentru sos. Vom începe cu sosul și anume vom amesteca foarte bine toate ingredientele pentru sos, acestea fiind iaurtul, usturoiul pisat, puțină sare, puțin piper și puțin mărar. Apoi omogenizăm compoziția noastră și o băgăm la frigider la rece. Iar în continuare ne vom ocupa de cartofi, îi curățăm de ecoajă și îi punem la fiert în apă cu puțină sare, exact ca pentru piure. După ce au fiert și după ce intră furculița ușor în ei, îi vom scoate din apă și îi pasăm, repet, exact ca pentru piure. Apoi adăugăm amidonul, ouăle, mărarul tăiat mărunt, sare și amestecăm. Punem într-o tigaie ulei la încins și după ce s-a încins foarte bine, vom forma chiftele în mână pe care le aplatizăm ușor și le punem la prăjit în ulei până vor căpăta o formă aurie. Apoi le lăsăm la răcit și le servim cu sosul de iaurt. A ieșit o bunătate de chiftele de cartofi, sper din inimă să le încercați și voi și vă mulțumesc pentru că ați fost alături de mine și la această rețetă. Vă aștept și în continuare pe canalul meu de YouTube să vă abonați, să ne dați like-uri, comentarii, aștept să încercați și voi rețeta și vă dau întâlnire la următoarea rețetă. Pe curând! Thank you.